Hei, salut! Sunt Marco și bine v-am regăsit la un nou videoclip în care vom juca jocul video Getting Over It, adică trecând peste un munte. Deci, despre acest joc este vorba că trebuie să... Deci, suntem protagonistul și avem un ciocan și trebuie să ne urcăm peste un munte. Și după aceea vom merge în spațiu printre niște asteroizi și mergem mai sus în spațiu și vom câștiga. Veți vedea voi. Da, deci haideți să începem. Să pornim jocul. Ok. Am mai jucat acest joc, dacă mai țineți minte, dar aceasta este o versiune mai nouă. Versiunea 1.59. Getting Over It with Bennett, Foddy. Așa se numește jocul. Deci, ca titlu la videoclip voi pune denumirea originală a jocului. Ok. Deci am venit trecând peste munte, sau na, urcând peste munte cu Bennett Foddy. Ok, deci să știți că am cazanul de aur. Am câștigat de vreo peste 60 de ori. Deci avem setările la maxim, rezoluția, calitatea, ecran întreg, V-Sync, blurație de ecran, să dăm cursorul mouse-ului, da, trec pe tuning, subtitrări, sensitivitatea, am pus-o la jumătate, volumul muzicii, ok, da. Volumul voiceover și volumul efect. Da, super. Deci da, haideți să jucăm. Ok. Da, haideți. Deci dăm new game. Ok. Deci după cum vedeți, suntem blocați în acest cazan și avem un ciocan mai uriaș și mai lung. Și după cum vedeți, trebuie să ne mișcăm. Așa, deci dacă mergem în partea asta, veți vedea că când dau drumul și dacă mă arunc așa, murim, este apă trăvitoare. Ok, deci dacă mergem în partea aceasta, deci să ne urcăm pe copac, ok, grijă. Dar ce nu vrem să pierdem progresul? Oh, ok. Super. Wow. There's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here. Alright, thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. Don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes. This game is a homage to a free game that came out in 2002, titled Sexy Hiking. The author of that game was Jazuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games. And B games are rough assemblages of found objects. Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished products. In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game. It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time. In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor. No amount of forward progress is guaranteed,
Some cliffs are too sheer or too slippery. And the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything. Anyway, when you start sexy hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game. It might take you an hour to get over that tree. A lot of people never got past it. You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over. And there's a sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time. In that sense, every pixelated obstacle in sexy hiking is real. The obstacles in sexy hiking are unyielding, and that makes the game uniquely frustrating. But I'm not sure Jazzo intended to make a frustrating game. The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about it. A funny thing happened to me as I was building this mountain. I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past the new obstacle was my fault as a player rather than as a builder. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them. And it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real. When you're building a video game world, you're building with ideas. And that can be like working with quickset cement. You mold your ideas into a certain shape that can be played with. And in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock. And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas. For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in a store and assembled into a world. And for the most part, that hasn't happened, because the objects in the stores are trash. I don't mean they look bad or that they're badly made, although a lot of them are. I mean they're trash in the way that food becomes trash as soon as you put it in the sink. Things are made to be consumed and used in a certain context, and once the moment is gone, they transform into garbage. In the context of technology, those moments pass by in seconds. Over time, we've poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet. It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and unused. When everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca of the digital age. And you can build culture out of trash, but only trash culture. B games, B movies, B music, B philosophy. Maybe this is what digital culture is. A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain. A landfill with everything we ever thought of in it. Grand, infinite, and unsorted. There's 3D models of breakfast, Gen X's fanfic novels, scan magazines, green screen Shia LaBeouf, banned snuff scenes on LiveLeak. Facebook's got lifelike bots with unbranded adverts and candid shots of Kanye and Taylor Swift mashups, car crash epic failed GIFs, Russian dashcam vids, discussions of McRibs, discarded, forgotten, unrecycled, muddled, rotten, untitled. Everything's fresh for about 6 seconds, until some newer thing beckons, and we hit refresh. And there's years of persevering, disappearing into the pile, out of style, out of sight. What? Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut. Stați că știu. Ajunge înapoi? Nu! O, vai, ce frustrant poate fi acest joc. Aproape am ajuns acolo. Putem merge pe topogan? No, se pare că nu. Whoa. In this context, it's tempting to make friendly content that's gentle, that lets you churn through it but not earn it. Why make something demanding if it just gets piled up in the landfill, filed in with the bland things?
Uf. Prins aici. Ok. Să avem grijă să nu picăm. Ok. When games were new, they wanted a lot from you. Daunting you, taunting you, resetting and delaying you. Players played stoically. Now everyone's turned off by that. They want to burn through it quickly. A quick fix for the fickle, some tricks for the clicks of the feckless. But that's not you, you're an acrobat. You could swallow a baseball bat. Now I know, most likely you're watching this on YouTube or Twitch, while some dude with 10 million views does it for you, like a baby bird being fed chewed up food. That's culture too. Deci de aici trebuie să mergem pe aici printre... mobilier. Wow. Ce ciudat. But on the off chance that you're playing this, what I'm saying is, trash is disposable, but maybe it doesn't have to be approachable. What's the feeling like? Are you stressed? I guess you don't hate it if you got this far. Feeling frustrated? It's underrated. Okay. An orange is sweet, juicy fruit locked inside a bitter peel. Portocală. That's not how I feel about a challenge. I only want the bitterness. It's coffee. It's grapefruit. It's licorice. Ia pica jos portocala. Aici trebuie să avem grijă, deoarece am auzit că aici poți pica până jos de tot. Dacă ești... Dacă nu ești... Dacă nu ai grijă. Este foarte periculoasă această parte. Foarte periculoasă. Deci de pe acest grătar trebuie să zăribe această piatră. Am reușit. Ok. Wow. Chiar este multe. Oh, cu grijă. Oare trebuie să mergem repede? Oh, vai. Oh, nu cred. Wow. Reușit. Încet, ușor. Oare ne ține acea piatră? Nu! Oof, sorry about that. Oh, nu! Mi s-a întâmplat, din păcate. Ah, firar. Ok. Oh, it happened again. Keep on trying, don't let it get to you. Firar. Ok. Wow. Oh, nu-i bine. Nu. Bine. Nu! Ok. Nu. Ce face? This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down. Oh, și m-a și aruncat. Ok. Ciudat. Haideți să mergem repede. Repede. Ok. Rapid. Nu! Nu se muzică. Serios. Nu. Get nasty over there, boy. Sus! Going down the road feeling bad. I'm going down the road feeling bad. Going down the road feeling bad. And I ain't going to be treated this way. Oh, Mergem aici, nu! Nu partea aia, partea asta. Wow! Și m-am aruncat. Nu! Ce nervant este când cazi jos de tot. O, da. Down in the jail on my knees. Ce mă strategie? Down in jail on my knees. Down in jail on my knees, and I ain't going to be treated this way. Nu!
They feed me on cornbread eram and pe la jos. cheese. They feed me on cornbread and cheese. E bine. They feed me on cornbread and cheese, and I ain't gonna be treated this way. Ole, ali, ole, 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 Te mergi pe aici. ole, ali, ole, ole, Ha? Let's go to town, boys. Hey, buddy. Oh, no, no. Chiar nu poți mergi pe aici. $10 shoe fits my feet. A $10 shoe fits my feet. Ciudat. $10 shoe fits Ok. my feet, and I ain't Păi gonna încercăm. be treated this Wow! way. Ce s-a aruncat Going așa? where the weather suits my clothes. I'm Legit. going where the weather suits my clothes. I'm going where the weather suits my clothes, and I ain't gonna be treated this way. M-a urcat de pe scări. Ole, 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 hey, ali, ole, hey, ali, ole, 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 Nu! calm down, Dar boy, nu se calm duce în ce down. parte vreau eu să... E bine. Hey, hey, hey. Oh! Suntem pe acoperiș! Wow! Ok. Oh. Ok. The soul would have no rainbow had the eyes no tears. John Vance Cheney. Nu! Am picat jos. Tu oare poți merge pe acolo? Chiar poți merge? Nu cred. Nu cred că poți. Oh! Ok, am ajuns din nou aici. Oh. The pain I feel now is the happiness I had before. That's the deal. C.S. Lewis. Se aruncă înapoi jos. I feel within me a peace above all earthly dignities, a still and quiet conscience. Mai un pic. William Shakespeare. William Shakespeare. Ok. You cannot now believe that you will ever feel better. But this is not true. You're sure to be happy again. And knowing this, truly believing it, will make you less miserable now. Abraham Lincoln. Ce mă enervează cu Abraham Lincoln. Ce mă enervează cum face camera. Oh, nu! Stați un pic să-mi pun laptopul încărcat. Ca să puteți... Uite, ok. Ca să vedem mai bine. Oh. Ui, sus. Nu! Haideți că putem. Foarte aproape. I can see 1,000 miles away. Sitting all alone, I can see 1,000 miles away. Merge partea aceea. I can see the man that made me what I am today. Foarte aproape. He has made me weak. Ok. He has made me moan and Unde umbra și prima dată? Nu. Sus. made me Sus. Sus, nu sus. me moan and Oh, am ieșit. Ok, dar cum ajunge acolo sus? Nu! from my Nu. home and left me Ce urăsc acea lampă. Nu. Sus, înapoi sus. left Nu. my
in the door. I left my mother standing in the O, da, door. cum ajungi? Și să blochezi? Să se blochează ciocanul. Oh, mai bine. Oh, s-a prins de cutie. Mai pic. Nu! Oh, nu. Oh, vai. Oh, vai. Do not stand at my grave and cry. S-a aruncat. I am not there. I did not die. Oh, vai. Mary Fry. Mai bine. To live is to suffer. To survive is to find some meaning in the suffering. Haideți Friedrich să chiar Nietzsche. Putem să facem. Ok, am ajuns înapoi aici. Trebuie să mergem sus și am reușit. Dar cum facem aici? Aha. Ok. Am ajuns înapoi. Și am o strategie destul de... Oh, am mers! Am reușit! Ok. Încet. Nu ne grăbim. Wow. Uf. Am reușit. Legi. Oh, nu! Okay. It feels like we're closer now. Composer and climber, designer and user. You could have refused, but you didn't. There was something in you that was hidden, that chose to continue. Ok. Wow, aici trebuie să mergem pe această gheață. Trebuie să avem grijă. Oh, vai. Oh, am reușit. Ok. Nu! M-am aruncat din greșeală. Oh, vai. Ah. Final. Oh, vai. Ah, dar de ce este așa ghețos aici? Înseamnă că ne ajungem de vârf? Of, nu mai... Ah, dă un colo de pălărie. Oh, no. Aici avem o... Ok. Wow. Am reușit. Oh, nu. Nu. Nu! Am ajuns înapoi aici. Nicovală, ha? Wow. It means a lot to me that you've come this far, endured this much. Every wisecrack, every insensitivity, every setback you've forgiven me is a kingly gift that you've given me. Ok, am ajuns aici. We have the same taste, you and I. Do not ride snake. It's not ambition. It's ambition's Să ne dăm cu opposite. șarpele. An obdurate mission to taste defeat. You'll feel bad if you win.
So I put this snake in for you. No! Life is a mosaic of pleasure and pain. Grief is an interval between two moments of joy. Și am ajuns înapoi la Peace sfârșit. is the interlude between two wars. Putem face un You have speedrun. no rose without a Haideți. thorn. The diligent picker will avoid the pricks and gather the flower. Satya Sai Baba. Haide! Tot se potmolește! Se blochează într-un loc și aia mă enervează! Uitați ce face! Uitați ce face! Uitați ce face! Oh, vai! Hai că reușim! Hai că reușim! Oh, nu! Sus! Wow! Mai încet, mai încet! Ok, mergem aici. Ai, ce greu este. E așa alunecos. Wow. Ok. Mai avem un pic, cred. Mergem. Hai că facem ca repede. Ok. Wow! Sorrow is my own yard, where the new grass flames as it has flamed often before, but not with the cold fire that closes round me this year. Ce mă enervează! William Carlos Williams. Această rampă! Oh, vai. Ok, încet. Haideți să mergem partea normală. Oh, nu! Ui, dar nu pica jos. Oh, nu! Wow, ce aproape a fost! Wow! Wow, du-te sus! Ce faci acolo jos? Ok, și bun. Și mergem încoace, încet. Ok. Mergem încoace. Da. I might just like a balloon. I've read the note she left me a million times a day. But if someone should ask me what no. it said, I wouldn't say. Oh, whoopsie-doodle, I'm off my noodle, I'm no. Of, dar tot se blochează ciocanul, ați văzut? Only heard back to me Ok. today. Haideți. Oh. Încet. Nu ne grăbim. Oh, whoopsie-doodle, I'm off my noodle, my baby's gone. Ok. I'm eating my Ridicăm aici. dessert, leaving out the tail of my shirt. Oh, whoopsie-doodle, I'm off Wow, my wow, wow, noodle, my încet, baby încet. just wouldn't stay. Fără Reading books grabă. from the bottom up. Or Facem un fel de speedrun. I'm gonna lose my Oh. reason. I'm ready to blow my Oh, mind. nu, ce... Now if De my ce se aruncă așa? Uitați-vă și voi. Uitați-vă și voi cum se aruncă. Whoopsie-doodle, I'm off my noodle, I'm gradually turning gray. I can't sleep awake anymore. I just keep walking the floor. But if my baby would hurry, then I know I wouldn't worry anymore. No, wouldn't worry anymore. Oh, am reușit. Uf, ne-am întors înapoi. Wow. Ce mai... Călătoria. Wow. Chiar nu am cuvinte. Este greu acest joc. Wow! Uitați-vă și voi ce s-a aruncat. Cât de departe s-a aruncat. Mai încet. Ok. Wow. Ce este aici? Ce este aici? Nu. Ce este acolo?
e jos. Vedeți? Asta nu-mi place de acest caracter. Nu, nu. Ok. Ok, și împingem. Mai mergem o dată. Vreau să văd ce este acolo. Nu, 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 nu. Cealaltă parte, dreapta. Ha? Oh! Ok. Aha. Și ce-ar fi acolo sus? Ha? Ok. Nu cred că putem merge pe acolo, deci haideți să mergem. Trebuie să mergem pe aici. Nu! Ce ai făcut? Ce s-a aruncat? Ok. no. Deci aparent avem aici o găleată. Deci ne-am dat pe șarpe și am văzut cum a fost. Haideți să nu mai ne dăm o dată. Oh! Începe să ningă. Nu! Wow! Wow, wow, wow! Ok. Mai pic. Ce-ar fi aici? Ce-ar fi acolo? Oh, vai! Nu! Aproape am picat jos. Alarmă falsă. Ce mă enervează această găleată. Nu! De ce se aruncă în altă parte? Oh, nu! Cum vreți să iau găleata? Ce aproape a fost. Stați așa. Asta cred că va merge. Da, a mers. Nu, nu, nu. Oh, no. No. Nu! Oh! Oh, ne-am împins până aici. Ce avem aici? Habar nu. Haideți să mergem pe partea asta. Wow, aici avem un munte de gheață. Ok. Și trebuie să ne prindem de această gheață. Have you thought about who you are in this? Okay. Are you the man in the pot, Diogenes? Are you his hand? Diogenes. Okay. Are you the top of his hammer? I think not. Where your hand moves, the hammer may not follow, nor the man, nor the man's hand. In this here is will, his intent, the embodied resolve in his uphill ascent. Wow. Now, you've conquered the ice cliff, the platforms, the church, and the rectory, the living room and the factory, the playground, the construction site, the granite rocks, and the lakeside. You've learned to hike. There's no way left to go but up, and in a moment I'll shut up. But let me say, I'm glad you came. Ok, deci aici, nu! Nu jos, sus! Ok, cred că ne aruncăm. Nu!
Of all sad words of tongue or pen, the saddest are these. It might have been. John Greenleaf Whittier. If you try to please audiences, uncritically accepting their tastes, it can only mean that you have no respect for them. Andrei Tarkovsky. Haideți că putem reuși. Putem reuși. Putem să ne urcăm pe turn. Haideți. Doar împreună putem. Auzi, dar îi se blochează ciocanul. Am reușit. Suntem în spațiu, după I cum am dedicate spus. this game to you, the one who came this far. Wow. I give it to you with all my love. Ok. Wow. Deci noi vrem să mergem tot mai sus. Mai trebuie să facem o singură împingere și am terminat jocul. Yes! L-am terminat! În sfârșit! Am revizitat acest joc de cam aproximativ acum 3 ani. L-am jucat ceva așa. Da. Deci cam prin perioada 2018, cam pe atunci l-am jucat prima dată. Și după cum vedeți, aici sunt creditele. Și vă voi arăta care este surpriza la final. Ok. I'm going down the road feeling bad. Lord, I'm going down the road feeling bad. Deci sper că v-a plăcut acest joc. Going down this Este road un joc feeling destul de frustrat, după cum ați văzut. And I ain't Trebuia de câteva gonna be ori să ajung treated până apoi this sus, pe away. munte. I'm going where the chill wind never blows. Timpul tăiat din Lord, I'm going where that chill wind se never împingea, tot se blows. împingea într-o altă parte. I'm Și mai going where împingea. that chill wind Iar never am reușit blows. împreună And să I ne ain't luăm gonna be pe treated acest this munte uriaș. away. Wow. Ok, deci aparent acum suntem în spațiu. Și după cum vedeți, aici sunt creditele de final. I'm going where the climate suits my cauldron. I'm going where my cauldron's never cold. I'm going where the climate suits my cauldron. I ain't gonna be treated this away. Da, acest joc este făcut de Bennett Foddy, după cum poate ați ghicit. Probabil că ați ghicit că este... I'm going down this road feeling bad. Lord, I'm going down this road feeling bad. Dezvoltatorul acestui joc. I'm going down this road feeling bad. Sorry about the one time when you got all the way to the top and all the way to the bottom. Dacă îți cere scuze, Bennett Foddy, atunci când am ajuns în vârf și am picat înapoi și am căzut efectiv înapoi jos la început. Bennett Foddy 2017. Da. Deci acest joc Getting Over It with Bennett Foddy a fost lansat în 2017. Prin noiembrie, cam pe acolo, cred. Abar n-am, cam pe atunci. Sfârșitul anului 2017. Welcome to the top of the mountain. If you're alone, you can come inside and say hello. I solemnly swear that I am not recording or streaming this, and understand that only those who have climbed are welcome. Ok. Deci, haideți, după cum vedeți, am câștigat de 61 de ori. Având 60 de câștiguri, acesta este al 61-lea câștig de-al meu. 61-lea câștigare, ca să spun mai precis.
Deci, clear time-ul 36 de minute, 46 de secunde și 997 de milisecunde. Putea să termin mai repede, dar da, a durat ceva timp. Da, deci sper că v-a plăcut. Aparent nu pot să continui deoarece trebuie să promit că nu registrez sau transmit acum în timp ce sunt la acest fundal. Deci nu voi bifa acea casetă ca să nu îmi fie monetizat videoclipul, știți voi. Chestia cu YouTube-ul. Mulți dintre voi cred că știți. Deci vom da, nu? Și da, aparent acesta a fost jocul. Sper că v-a plăcut. Să nu uitați să dați like, să apreciați acest videoclip. Dacă v-a interesat, să nu uitați să dați share, să trimiteți la prietenii voștri acest videoclip, ca să, da, să jucați și voi acest joc, ca frustrant, cum altcumva să poți descrie acest joc, este cam frustrant. Deci, da, să comentați la acest videoclip și dacă vreți să jucați alte jocuri, dar acum nu mai am timp, deoarece mulți dintre voi știți că începe școala, dar deocamdată la clasa 8-a tot online va începe momentan. Sperăm că nu se va schimba, dar na, fizic vom vedea noi. Da, deci vom continua virtual, online, școala. Deci aceasta este ultima zi, din păcate, a acestei vacanțe intersemestriale. Deci eu voi continua să fac videoclipuri doar în vacanța de Paște, care va fi cam prin aprilie-mai. Vom vedea noi cum va pica Paștele. Da. Deci da, sper că v-a plăcut și să nu uitați să dați subscribe, adică să vă abonați la canalul meu, ca să atingem 100 de abonați. Vă rog frumos, vă implor din inimă și din suflet, vreau să ajung odată la 100 de abonați și până la ziua mea aș dori ca această dorință de-a mea să se îndeplinească. Ok, deci haideți să ieșim din joc. Super. Și da. Deci sper că v-a plăcut. Eu am fost Marco și v-am lăsat. Pa, pa. La revedere.